Bună seara, doamnelor și domnilor, bine ați venit la o nouă ediție Voi cu Voi cu Rămâneți la televizor. Pentru că veți auzi în această seară o poveste absolut fabuloasă. Povestea Elenei este o poveste pe care foarte puțini oameni o trăiesc. Să vezi raiul, să-ți dorești să nu te întorci, dar totuși să o faci. Și mai ales să o faci cu un scop și să fii pus în situația de a alege între o lume despre care cei care au fost acolo spun că este cu totul și cu totul deosebită față de cea de aici și cu toate astea să te întorci datorită unui sentiment matern. Elena, bună seara! Bună seara! Începem cu începutul. În primul rând, mulțumesc frumos că m-ai primit la tine acasă, la tine în grădină. E minunat, e prima oară în viața mea când văd o plantație de afine. Mulțumesc, cu plăcere! Și bune afine! Hai să începem cu începutul, că povestea ta nu e numai doar povestea unei femei care s-a gândit să-și facă această plantație de afine, să-și facă plantații de plante speciale, pentru că tu știi și cu ceaiurile, dar o să vorbim un pic mai încolo. Ai avut un episod de moarte clinică, începem direct. Da. Să nu ai emoții, vorbești doar cu mine. Da. Ok. Da, am să încep. Elena, te rog. Să fiu eu însămi. Așa, foarte așa bine. Așa îmi place să fiu eu însămi. Nu vreau să fie niciun alt artificiu din niciun punct de vedere. Moartea clinică, acum 26 de ani, am avut o operație foarte banală, să spunem așa, de ruptură de perineu. Dintr-o dată am simțit că eu nu mai sunt în corpul meu, că ies din corpul meu și încep să colind pe dimensiunea pământului, să zbor, cum ar veni, în diferite locuri. Cum se dă seama că nu ești în corpul tău? Eu te tot întreb, nu înseamnă că te întreb din șirul gândurilor. Păi cum mi-am dat seama? Pentru că nu mai auzeam aparatele și eram ca și cum acum, o iau la plimbare prin treafene. Dar mi-am dat seama atunci, pe moment, nu. Mi-am dat seama după câțiva ani când mi-am reamintit totul, că a fost o perioadă de 2 ani că nu mi-am amintit aproape nimica din ceea ce mi s-a întâmplat, doar a rămas aspectul de pământean. Oprește-te. Erai în sală, erai în anestezie? Eram în anestezie și eu mă vedeam și aici, doctorii, vedeam ce lucrează pe mine, toată echipa și eram și în altă parte. Deci pe dimensiunea pământului, cum am spus, în anumite zone, în anumite locuri, Italia, Egipt, anumite locuri. În tot locuri... acest timp n-ai spus nimic. Practic, medicii n-au auzit nimic. Nu, n-a știut nimic, n-a auzit nimica medicii. Deci își vedeau de operație. Mai și glumeau, mai se și glumește într-o operație de genul, că era o operație ușoară, nu era... Dar eu eram și pe masa de operație, mă vedeam, deci eram, că atunci mi-am dat seama că eram decorporalizată, pentru că mă vedeam pe masa de operație, vedeam medicii și eram undeva deasupra. Și dintr-o dată nu mă auzeam și nu mă mai vedeam și am plecat. Ai deci, terminat operația, da. Nu ți-ai amintit nimic? Nu. Operația nu s-a terminat. Că între timp ce se opera, eu am ajuns în, așa zisa, conștiințele, o balanță a conștiințelor. Undeva unde mi se punea ca într-o balanță ceea ce am făcut eu, se rula ca un film toată viața mea. La un moment dat m-am oprit undeva între, la marginea acestui, eu am zis că este purgatoriu, și la marginea iadului. Aici era niște căldări așa mari, așa mi s-a... și vreo 5 draci care erau atâta de urâți, semănau cum ar fi caprele, avea copite de capre, coada și-o înfășura după foarte urâți și foc și mai încolo era întunecimea cea mare și s-auzea grohătiș și așa niște cuvinte, niște zbierături extraordinar, care nu le-am auzit niciodată pe pământ. Și dintr-o dată s-a făcut așa ca o funie de lumină și trebuia să merg de
către niște uși. Dar în tot acest timp, Maica Domnului a fost cu mine. Deci Maica Domnului a fost ca și cum eram, mă vedeam, mă ținea de mână. Zburam, erau doi îngeri care zbura pe dimensiunea Pământului și Maica Domnului care mă guida, adică mergeam înainte. Și în tot acest timp, după aceea, ca să revin, când am ajuns să trec la cele porți mari, în momentul acela mi-a fost teamă, am avut un pic de teamă. Și atunci, dacă am avut teama aceasta, trebuia să mi s-a arătat o bătrânică la ultima vamă, cum ar spune, eu cred că a fost vămile. Mi s-a arătat o bătrânică care, eu fiind copil, aveam vreo 9 ani, eram pânis las cu ani cu vitele, și mi-a fost așa de milă de această bătrânică, pentru că avea 2 desagi în spate și pâini, că erau pâine de 5 lei, așa era atunci pe timpuri. Și cu desaci, cum se poartă, în zona Branului, în zona Holbabului, că eu sunt din zona Holbabului. Și am zis să o ajut. Copil eram fiind. De într-o parte în altă, până la marginea pădurii, către Măgură, erau cam 2-3 km. Copil fiind și eu de 9 ani, că nu eram prea mare ca acum, era mai mică. Și am luat desagii și am dus. Aproape că bătrânica era înaltă ca mine, că atâta era de adunată încât pe fiecare mușuroi, că erau mușuroaie până izlase, pe fiecare mușuroi îi băteau de călcâie desagii. La mine la fel, că i-am dus mai mult râși. La urmă de tot mi-a spus așa, faci acum, trebuie să-ți dau și eu ție ceva. Zic, mie nu-mi trebuie nimic, eu am vrut să fac o faptă bună pentru dumneavoastră, zic, Doamne ajută și... Nu. Și mi-a dat 3 lei. 3 lei erau bani atunci, când luam o punguliță de puișori. Nu mai țin minte. Aveam 9 ani, deci sunt mulți ani de atunci. Și cu banii aceia am mers și am cumpărat pentru frații mei, ca să... deci a fost binecuvântați. Da, ce a trebuit să... Și acolo am scăpat, am putut să merg să pășesc pe acea... Fâșie de lumină. Fâșie de lumină, că era o fâșie de lumină care nu puteai să pui decât piciorul așa, nici de cum, că dacă nu erai, trebuia să ai un echilibru, nu știu, psihologic, ca să nu cumva să cazi în întunecimea aceea mare. Și dintr-o dată s-a deschis, la un moment dat, pe la jumatea, dar în spate era un înger, în dreapta era un înger și în față era Maica Domnului. Maica Domnului care avea corp de aură, adică transparent și alb, dar era... Nu era palpabil, dar vizibil era ca și cum eu imaginez acum, te imaginezi pe tine. Deci așa era în imaginea mea, pentru că eu eram și dincoace pe masa de operație. Și atunci s-a deschis, la jumătate, cineva de acolo de jos, din zbierăturile acelea, probabil m-a strigat. Și mi-a spus așa, nu te uita în jos, că ai să cazi și tu și lasă că o să ai timp să, când te întorci, să-i scos și pe cei de acolo. Și am ajuns, s-a deschis porțile acele mari. La porți erau două persoane, care o persoană avea un scut și o sabie și cealaltă persoană avea o cheie mare și o sabie. Cealaltă persoană. Erau două persoane, doi bărbați îmbrăcați și străluceau așa de tare, se deschideau porțile acelea mari și dintr-o dată s-a făcut așa ca niște tunele de lumină, dar tunele care se făceau doar un arc. Și prin ele treceam cu o viteză foarte, foarte mare, dar acolo n-au mai fost îngerii cu mine, a fost doar Maica Domnului. Și am trecut și am trecut și la un moment dat am ajuns în poziția așa, a plecat, într-o dimensiune care mi-a spus că este a noua dimensiune și de aici a început raiul, cum ar veni. Și atunci, ușor, ușor, m-am ridicat și când m-am ridicat din poziția aceea, am văzut această imensitate și frumusețe. Prima dată am văzut câteva flori și o cărare. Și acea cărare, pe acea cărare erau niște flori care se prefăceau în șerpi. Mie, toată viața mea, mi-a fost frică de șerpi, aici pe pământ. Dar, dintr-o dată, șerpea aceea s-a transformat în cele mai frumoase flori. Și am ajuns pe la o margine de pădure. În dreapta se făceau o margine de pădure cu niște codri extraordinar de frumos, verzi. Și dincolo de codri erau numai clădiri albe cu multe podece care duceau și multe, multe flori.
și oameni care se plimbau, oameni care îi vedeam numai din spate sau dacă nu vedeam numai alb, nu le vedeam fețele. Aură, adică. Da. Nu știu dacă... Deci așa îi vedeam nu, și nu îi cunoșteam. Deci nu aveam tangență cu ei, doar aceasta am văzut. După aceea, în fața mea se așternea așa, o iarbă verde, mese mai late un pic, cam așa, de late și mai cam așa, și cu albe. Și pe fiecare masă era câte ceva. La mine era foarte multe lucruri pe masă. La unii nu era chiar nimic, erau și lângă fiecare masă era un pom. Unii pomi erau înfloriți, unii pomi erau cu mere roșii, unii cu mere, alții erau și înfloriți și cu mere, două, trei tipuri de mere, alții erau uscați. Deci era la capăt, la fiecare masă. Printre, era ca o plapumă de nea, niște aburi care se... Deci, cum ar fi să pășești pe nor dacă ați mers cu avionul, exact așa se vedeau, dar nu se vedeau, erau atât de transparent încât și iarba era, se vedea foarte, foarte frumos, foarte bine. Și după ce am, mergea cineva cu mine, dar acolo nu mai știu cine era, dar îmi spunea, uite aici, așa, uite aici, și eu am început să întreb, dar de ce aici pomul acesta este așa, de ce aici pomul acesta este așa? Și atunci mi s-a spus că sunt roadele credinței care le-au adus pe pământ. Sau unii au murit toamna, unii au murit primăvara, unii au adus roade, au avut vieți anterioare mai multe, unii... Deci în funcție de roadele credinței care, adică de... Sau a faptelor pe care le-ai făcut. Pe care le-ai făcut în viața aceasta. Avut, în sensul ăsta? Da, și cei care n-au avut nimica pe masă, nu au știut să dea de pomană sau au fost foarte săraci, de n-au avut nici... La mine pe masă era de toate, dar nu era apă. Nu era și mi-era atâta de sete și după aceea revin de ce mi-era sete. Și am mers mai departe și în fața mea se făcea un râu care în dreapta era un munte, după Codri. Era un munte atât de mare și duceau niște trepte. Deci treptele acestea erau cum ar fi etajele. Deci nu trepte, etaje. Etaje cu animale, cu păsări, cu diferite diversități, biosferă, de toate tipurile, deci care nu le-am mai văzut. Cântau așa de frumos, flori atât de frumoase. Și pe deasupra lor curgea acest râu transparent, care era transparent și se ducea în stânga undeva, era marea. În față era un drum pe după, care ducea undeva la un, cum ar fi Ierusalimul de la noi de aici, din Ierusalim. Deci așa o cetate, dar cetatea aceasta, eu am văzut-o întâi porțile cum s-au deschis și acolo unde am văzut în dreapta undeva era o grădină unde a spus că stă Maica Domnului și aici erau sfinții. Unii erau în picioare, unii se uitau către mine. Erau îmbrăcați în haine roșii, auriu, și cu un șiret auriu aici. Și în față erau niște porți, cu câte patru, în față erau patru stâlpi și încă doi stâlpi pe mijloc. Și pe stâlpi aveau ornamente, acum le am toate în imagine, aveau ornamente de struguri. Și pe ușile acelea, care a spus că sunt ușile altarului, erau așa de mari, în diferite culori, pietre prețioase, mov, alb, roz, verde, ceva mai puțin spre negru. Deci și erau așa, pe fiecare poartă, tot câte două, două, două. Și ușile acelea nu s-au deschis, dar între timp, când eu priveam acolo, în dreapta, unde erau etajele acelea, erau două păsări mari, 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 cu niște aripi foarte mari și se vedeau dincolo de acel munte, că eu vedeam cu ochii minții dincolo de acel munte. Mi se relata în... Nu era palpabil, dar era vizibil. Probabil mintea noastră este dincolo de orice sau așa era forma de viață acolo. Și acolo era niște castele din...
să zicem așa, nu era nici din aur, nici din argint, dar înspre acel metal care ducea spre aur alb și negru, cum ar veni. Deci un metal foarte, nu l-am mai văzut, care am văzut numai vârfurile clădirilor. Și a spus că acolo trăiesc îngerii, heruvimii și serafimii. Dar, între timp, aici, eu am vrut să merg, zic, eu de ce nu pot să trec? Că pe aici era un drum care trecea pe valea aceasta, care se ducea acolo și se făcea așa ca un cot și se ducea la poarta acolo unde a spus că există, că stă Dumnezeu și acolo nu putem să mergem. Și de acolo am rămas aici, la marginea acestui munte și între timp ce stăteam, așteptam pe cineva. Acolo persoana care a fost cu mine m-a lăsat. O persoană, acum nu știu dacă a fost tot Maica Domnului, dar îmi vorbea, deci mi-a explicat exact cum am explicat eu în detalii. Și am așteptat să vină de acolo. La un moment dat a venit lângă mine un sfânt, nu mai știu, a fost Sfântul Gheorghe sau Sfântul Ioan, dar era un sfânt, ca să mă călăuzească, mai departe. Și în momentul acela mi-a arătat acea clădire mare, Ierusalimul. Dar pe acea clădire mare era ca un fel de păsări foarte, foarte mari, care stăteau, uite așa, cu capetele aplecate și cu niște aripi foarte, foarte mari, care prin aripile lor venea o lumină care nu puteam să o privesc. Deci nu puteam să privesc, doar prin lumina aceea care pătrundea, puteam să văd strălucirea aceea dumnezească. Și de acolo veneau cântări de Aliluia și de Amin. Deci acea cântare și acum o am în sufletul meu și este aici și, nu știu, și o simt în fiecare persoană care are o energie divină în ea. Și o simt că, deci simt de departe dacă cineva trebuie să vină la mine acea divinitate care este lumina aceea. După aceea m-a lăsat acel sfânt care a fost la marginea mării și ca și cum eu așteptam să vină cineva. Nu mă simțeam pierdută, mă simțeam foarte entuziasmată de acea frumusețe și acea melodie, refren de Aliluia și Amin, care nu, nici la cele mai mari praznicuri nu se, cred că nu se poate scrie. Deci este o muzică care nu se poate scrie, acea muzică care este încă prezentă în mine. Și acolo se făcuse o mare. Dar înainte de a, între timp ce eu priveam marea, m-am uitat la lumina aceea care venea prin aripile, cred că erau heruvim sau serafim, care veneau și a apărut Domnul Iisus Hristos. M-am îmbrățișat și după aceea m-a luat de mână și ne-am așezat pe marginea mării. Dar nisipul mării era atât de fin și auriu. Deci, firișoarele era aur, ziceai că este aur. Era îmbrăcat în haine albe spre roz și cu așa o manta roșie, dar nu era manta cum era, era ceva așa, nu știu, care era numai aici, nu, într-un fel. De o strălucire extraordinară, părul galben, auriu, lung așa până aici, ochii albaștri, dar niște ochi atât de frumoși și de pătrunzători. Și m-a luat de mână, eu stăteam în dreapta și Domnul Iisus în stânga și ne-am așezat pe nisip. Și mi-a arătat tot fundul mării, care erau toate frumusețile. Nu mi-aș fi închipuit că vreodată poate să existe atâtea flori, atâția pești și atâtea lucruri pe care le-am văzut acolo, coral și pe care le-am văzut în marea aceea. Și atât de limpede de am văzut-o până la ultimul peștișor care era pe mare. Și valurile, deci de fapt nu erau valuri, era ceva lin, ceva foarte lin care reflecta în auriu acel al valurilor line care se duceau. Și undeva în stânga erau capete de oameni, de copii, de multe, multe, multe persoane, dar aproape când să plec. Deci după aceea ne-am ridicat și ne-am
plimbat pe marginea mării. Și în momentul când ne-am plimbat pe marginea mării, erau cam, am ținut, am uitat să specific că erau doi sori. În partea dreaptă către Codri și aici la mare. Deci erau doi sori acolo, nu era numai unul singur. În colțișorul acela, unde trebuia să ajung, să ajung din locul în care am plecat, în care am coborât în poziția aceea, era oameni cu capete, deci, care stăteau în mare, oameni care erau, unii erau prea bătrâni, unii prea tineri, erau și copii, erau și... Și am întrebat, dar ce face? Și toți îmi zâmbeau. Și am zis, dar ce face toți oamenii aceștia în mare? Păi erau numai un colțișor, nu era ca dincoace cu animale și tot ce era. Și a zis că oamenii aceia, fără să știu că toți i-am trimis eu în rai, fără să știu. Spune că sunt 9 porți, 9 vămi, 7 vămi, cum sunt? Nu, eu am spus că am ajuns în a noua dimensiune în care am ajuns eu, că așa mi s-a spus. Deci nu am numărat să văd câte... Deci eu cred că fiecare persoană, când ajunge acolo, se oprește unde a făcut un păcat, să zic. Poate a fost un păcat greu și n-a putut să treacă acea vamă. Dar dacă a făcut o faptă bună, cum eu, fiind copil inocentă, din suflet curat, că faptele trebuie să se facă din suflet curat. Nu să zic, hai să dau și eu la cineva de pomană un leu, du-te de aici. Nu, trebuie să-l dai din suflet, dacă nu, să nu-l dai. Pentru că acolo este foarte important ceea ce facem noi aici. Că viața noastră este un dar de la Dumnezeu și dacă noi nu știm să prețuim acest dar, nu putem să ne ducem de unde am venit. Și rămânem poate aici, prin alte dimensiuni. Deci, poate că există mai multe dimensiuni, nu știu. Dar eu am considerat că aceste tuneluri sunt dimensiuni, pentru că undeva, prin tunelurile acestea, cu cât înaintam în ele, în momentul acesta îl vedeam că ar fi o poartă și imediat vedeam sute de porți, să zicem, nu mii de porți. Și mergeam cu o viteză foarte mare, dar ele se actualizau în moment ce, cum ar fi, eu mă duc în vârful muntelui, da, acolo mă vezi mic și dacă muntele... Aici sunt mare. Cam așa se întâmplă și așa se întâmplau și acolo cu porțile acelea. Ce te-a impresionat cel mai mult din ce ai văzut? Cel mai mult m-a impresionat lumina și muzica aceea care n-am... Deci, în principiu, tot m-a impresionat, pentru că totul era divers. Dar cel mai mult acea lumină, care prin acea lumină am simțit acea atingere divină și muzica aceea, care nu... Deci, unicul lucru cu care am venit înapoi. Ceea ce m-a impresionat foarte mult. Normal că m-a impresionat Domnul Iisus Hristos, care este cu adevărat și care, Doamne, atât de mult mi-aș dori ca lumea să simtă acea iubire pe care El ne-a lăsat-o nouă aici pe pământ. Dar vă dați seama că poate a fost o secundă, poate a fost două secunde tot ce mi s-a întâmplat în secvența în care am stat pe marginea mării. Poate că n-a fost, dar poate fi o eternitate, acea secundă. Eu așa am simțit. Deci, indiferent cât de greu mi-a fost în viață, eu am mers înainte că orice greu vine acum este un bine făcut mie, ca să înțeleg unde am greșit. Și înțelegând unde am greșit, eu pot să mă perfecționez pe mine ca să pot să ajut pe alții. Că dacă eu nu mă ajut pe mine, eu nu pot ajuta nimic în jurul meu. Și dacă noi nu ne ajutăm pe noi, tot ce există în jurul nostru moare. Și nu moare doar că moare, se distruge. Că noi putem să murim și să ne reîntoarcem, cum există acea reîncarnare. Dar în schimb, tot ce este în jurul nostru, că și plantele acestea au viață, dacă le iubești, te iubește, îți dăruiește. Deci tot ce este în jurul nostru ne dăruiește, dar trebuie să prețuim și să ne prețuim întâi pe noi ca să putem prețui ceea ce este în jurul nostru. De ce crezi că te-a ales pe tine Dumnezeu pentru experiența asta? Nu pot să... Întrebările acestea mi le-am pus și eu. De ce, Doamne, eu? Cred că nu pot. Pur și simplu, m-a ales, sunt aici, cât voi mai fi,
tot ceea ce fac, Dumnezeu a pus în mine ceea ce a pus și fac pentru că ceva, o entitate, cred că, îmi spune, trebuie să faci lucrul acesta. Să știți că de multe ori mă găsesc și eu în dificultate, că sunt și eu om. Și de multe ori poate lucrez atât și fac atâtea lucruri încât nici eu nu-mi dau seama cum le-am făcut și cum am reușit. Da, am reușit, pentru că în sufletul meu există acea iubire a lui Dumnezeu. Și dacă ai iubire în sufletul tău, ai tot. Nu-ți trebuie mulți bani, nu-ți trebuie... Deci banul este doar un mijloc de a viețui sau, să spunem, supraviețui. Uh-huh. Supraviețui. Că acum poți să-l ai, acum nu poți să-l ai sau, mă rog... Nu asta contează cel mai mult în viață, să prețuiești ceea ce ai, să-ți prețuiești condiția în care te afli. Să nu, cum să spun, că noi totuși suntem condiționați de tot ce este în jurul nostru. Dar dacă ne uităm în noi, în interiorul nostru, în liber arbitru, putem să înțelegem că noi este totul. Și noi putem face tot și orice, dacă vrem. Nu ne este interzis nimic ca să facem. Chiar dacă suntem condiționați, există întotdeauna un da, că se poate. Celor care nu cred, nu în povestea ta neapărat, ci în experiențe de genul ăsta, ce le-ai spune, Elena? Celor care nu cred, le-aș sugera decât un singur lucru. Să facă și ei un cer, să facă și ei stele, să facă și ei pământ. Pământul. Nu, cei care nu cred în experiența ta, nu cei care nu cred în Dumnezeu. Cei care nu cred în experiența ta. În experiența mea? Păi, în povestea ta. Este alegerea lor, dacă crede sau nu crede. Deci este alegerea noastră. Pe noi ne întâlnește Dumnezeu și suntem intersectați așa cum trebuie, unde trebuie. Este acel lanț, acea catenă care trebuie înlocuită în momentul respectiv și acolo unde trebuie să fie. Deci suntem fix la intersecția care trebuie și cu cine trebuie atunci când trebuie. Asta când trebuie, da, da. Ți-ai descoperit, spuneai în urmă cu 2 ani, harul despre care ți-a spus și care e care? Sau cum l-ai descoperit? Hai să mergem mai departe cu povestea. Cum să percep eu acest lucru? Deci nu sunt eu care, de exemplu, eu acum am făcut o școală, tehnician masor, reflexoterapeut. Și drenaj limfatic. Dar toate acestea le-am făcut pentru ca să pot să ajut anumite persoane care au anumite probleme, pentru că sunt sigură că în momentul în care voi pune mâinile pe acea persoană, Dumnezeu va lucra. Nu eu, Dumnezeu va lucra. Sunt sigură de lucrul acesta. Mm-hmm. Cum lucrează? Nici eu nu-mi dau seama. Dar îmi spune persoanele că s-au făcut bine, că sunt bine. Și eu am spus, nu eu, Dumnezeu a făcut lucrul acesta. Deci, practic, după aia ți-ai găsit și o alt fel de meserie față de cea pe care o aveai. Și dincolo de meseria asta, ți-ai redescoperit sau ți-ai redescoperit pasiunea pentru plante din copilărie, așa-i? Da. Ce se întâmplă? Mi s-a accesat în moarte clinică, pentru că eu aveam doar 5 anișori când mergeam cu bunica mea la cules de plante. Ea era un fel de vraci, deci era și mamoș și vraci. Adică atunci vraci înseamnă a se vindeca cu plante, anumite patologii. Și în moarte clinică și acest lucru mi-a fost redat în memoria, mi-a refrescat memoria cum ar veni. Și mi-am adus aminte. Aveam doar 5 anișori, de tot ceea ce făcea bunica. Și între timp am mai studiat, că acum avem la îndemână totul, și am încercat să facem o plantație, am încercat să fac o serie de siropuri care să vindece anumite patologii vis-a-vis de masajul pe care îl fac. Complementar, practic, cu tratamentele medicale, ceaiurile pe care cineva le bea, în paralel cu tratamentele date de medici. Da, și în paralel am încercat să putem să lucrăm și să facem și cazare, ca persoanele care vin să se și caseze, să se și trateze, să lucrăm și
Să se și relaxeze. Să se relaxeze. Practic la tine aici, că asta e absolut minunat. Ai o plantație de afin pe care eu, mă rog, nu am văzut niciodată o plantație de afin. Da, în jur mai sunt plantații de afene, dar ce să spun? Această plantație are proprietăți extraordinare, pentru că eu, noi, de fapt, familia, eu, soțul și băiatul, nu-i dăm absolut nimic ca pesticide sau... Da, e totul natural. E totul natural, totul natural. Da. Apă care vine de la 20 de metri sau 25, nu mai știu cât este, 25, cred că, care vedeți aici în jur, nu e nimic ca să o incuineze. Și atâta. Deci crește ea singură. Deci ceea ce... Hai să vorbim de plante. Că spuneai că ți-ai reamintit plantele pe care bunica ta le folosea ca tratament adjuvant în anumite boli. Și îmi spuneai ceva de leuștean? Leușteanul, da. Leușteanul este, are niște proprietăți extraordinare. Este și antioxidant, dar mai ales în diferite patologii. De exemplu, sistemul endocrin, sistemul digestiv, este bun și pentru imunitate, dar mai parazitologic, pentru paraziți. Cum sunt acum helmiți aceștia care omoară, poate și omoră oamenii, pentru că ei sunt 14.000 de paraziți care avem noi în organism. Și noi nu știm că îi avem. Și ei se tot duc în organele pline, în organele goale, după aceea intră pe vene și până distruge omul. Și omul a făcut infarct, dar nu știe că, de fapt, din cauza lor face... Și cum folosești ceaiul ăsta? Păi ceaiul acesta să bea două... Eu îl pun în ciorbă, știi, nu? Da, este altceva să-l pui în ciorbă și altceva să-l bei. Deci dimineața, înainte de a... pe nemâncate, cum ar veni, se face o cană de ceai cu... ia așa... o infuzie de un minut, nu mai mult. Pentru că ce-am observat... Își pierde proprietățile după aceea. Nu că își pierde, dar poate să devină toxic și în loc să facă bine, face rău. Un minut, apa se fierbe în clocot, un minut se lasă la infuzat, după aceea se bea cu o lămâie. Că este, lămâia este iară foarte, foarte, foarte bună. Nu poți să-l bei fără lămâie. Nu, se poate bea și fără lămâie, dar este mai eficient cu lămâie. Și dacă se bea, de exemplu, sunt persoane care are hepatita B, să zicem, cu acest ceai și cu ceai de lumânărică și cu de pelin împreună, face miracole. Omoară 99% din paraziți. 99%, vă dați seama ce este? Doar cu un ceai uzat 14 zile. Și după aceea se face o întrerupere de 10 zile și după aceea se ia alte 14 zile. După aceea se face iară o întrerupere de 20 de zile, după aceea se ia din nou. Și așa, dacă nu, dar în principiu, deja când ajunge la 30 de zile de... deja omul este sănătos. Și o să vadă cum o să înceapă să-i lucreze organismul. Spune-mi și alte plante care sunt benefice sau păi ceaiuri plante, pentru... cum ar fi drăgaica, care este așa. Foarte bună. Deci, eu sugerez acum, este culesul ei. Eu nici nu știu cum arată. Este o plantă galbenă cu... un miros extraordinar de frumos. Da, cred că am văzut când am venit spre tine pe aici. Dealuri. Așa. Da, sunt pe marginea drumului pline de drăgaică, care se mai zice și sânziene. Și care este foarte bună de ficat, de plămâni, cei care suferă de astm, de exemplu. Și mai este gălbenelele, uite, care le-am cultivat aici, care sunt, iar are proprietăți extraordinar de bune. Și multe alte plante care... fac din plante toate aceste siropuri și fructe. Deci combinate... faci combinația între fructele pe care tu chiar le-ai aici, da. Zmeură, căpșuni și așa? Pe diferite patologii. De exemplu, acesta e cu de drăgaică, uite că am înnebunit. Am nimerit. Ăsta e de mentă și drăgaică și sunătoare. Deci sunătoare este foarte bună pentru stomac, dar pentru oameni cu depresie nu este bună. Deci cei care au depresie. Atunci cei care au depresie... e sugera să bea un ceai de iasomie și acest ceai să bea între mese. Chiar pentru toată lumea sugera lucrul acesta, să-l bea între mese, să nu mai bea apă între mese. Pentru că apa, cald cu rece, ce se întâmplă? Hai să turnăm peste
ulei sau peste un soare rece. Ce se face? Se slăiește. Uh-huh. Și aici acidul gastric și de aceea atâta persoane are reflux esofagian. Ce înseamnă reflux esofagian? Aici poți să faci cancer. Pentru că acel acid se ridică, diafragma nu se mai închide și atunci omul se simte foarte rău. Poate să rămână și chiar fără aer. Cu acest reflux perioada esofagian. Asta, toate sutele și zecile de tipuri de tulpini de COVID. Da, într-adevăr, există tulpinii, dar eu știu că la bază și cred că sunt acești helmiți. Acest paraziți probabil vine prin atmosferă, probabil vine că atmosfera acum este încuinată, chiar dacă avem noi verdele acesta frumos. Și atunci eu sugerez ca fiecare persoană în parte să bea orice ceai, indiferent de natura lui care este. Să mănânce fructe, care sunt extraordinar de bune. Deci fructe și ceaiuri. Uh-huh. Și atunci, dacă merge, de exemplu, când are o hepatită. Hepatita nu se mănâncă carne. Se mănâncă carne, dar ar fi bine să elimine carnea și să meargă pe fructe. Fructele care, normal, care sunt bune, că fructele autohtone, să spunem așa. Da, pentru că ce se întâmplă? Noi trăim pe acest pământ, avem energia acestui pământ și ar trebui să și mâncăm din acest pământ. Din pământul nostru, pentru că noi avem energia pământului nostru. Că de aceea pământul ne atrage. Da, pentru că este foarte important. Să mâncăm ceapa aceea care este de la noi, să mâncăm afinile acestea care sunt cultivate aici, merele acelea care sunt în grădină, nucile noastre care sunt oligominerale și foarte, foarte bune pentru diabet și pentru cei care are Alzheimer, și orice om poate să mănânce dimineața o nucă. O nucă, un ceai de leuștean, aș sugera, de exemplu, pentru acest COVID care l-am avut și eu de două ori. Cum de două ori? De două ori, da. Care și n-a fost ușor, a fost destul, dar am înțeles că eu am mers pe imunitate foarte mult. Deci am luat toate B-urile, am luat vitamina C, de 1000, vitamina D3-ul, care noi în fiecare an, primăvara, toamnă, ar trebui să luăm D3-ul. Și vitamina B12, care este foarte, foarte, foarte bun. Dar le găsim și în banane. Dar cum ai făcut de două ori? Păi cum am făcut? Primăvara, iarna și primăvara. Păi dar n-ai avut anticorpi? Am avut, păi tocmai de-aia am avut anticorpi. Păi și cum asta? Care e explicația? Păi explicația este că dacă a trebuit să-l iau, l-am luat. Și mi-am dat seama că mi-a fost frică în momentul în care l-am luat. Așa mi-am dat seama. Degeaba pot să port 1000 de măști, că pot să le iau după orice. Și mai siguranță în orice loc și oriunde. Pot să beau apă minerală, pot să... Uh-huh. Deci nu știu dacă o fi sau nu o fi. A fi sau nu fi. De existat există. Aici nu avem nicio îndoială. Oricum, cel mai mult a atacat sistemul imunitar, ataca sistemul nervos. Și ceaiul pentru sistemul imunitar cel mai indicat? Care ar fi? Păi am vorbit de leuștean. Deci tot leuștean. Este cel mai indicat. Este cel mai indicat. Și vis-a-vis de acesta, pelinul, drăgaica. Pelinul i-a marcat viața. Mai ai și alte lucruri care ți s-au întâmplat? Păi mai sunt care mi s-au întâmplat, dar trăim într-o lume atât de sceptică. Și nu aș vrea să intru în alte, să mă creadă că sunt un pic pe altă undă. Adică, după ce te-ai întors din moarte clinică, după ce ți-ai amintit toate lucrurile astea, ai mai avut vreun semn de la Dumnezeu sau păi, vise sau mesaje? Sau... În fiecare zi, de exemplu, majoritatea din siropurile acestea care le-am făcut, mi-au fost scrise, lucram la ele noaptea. Deci într-o revelație, ca și cum nu pot să spun că a fost un vis, că eu lucram, mă trezeam și scriam. Da, te trezeai din somn și scriai rețetele astea și scriam de cum trebuie să combini lucrurile, cu plantele și toate. Așa. Nu a fost că o experiență, să fac experiențe. M-am trezit, l-am scris, l-am făcut și a fost bun.
După aceea mai am câteva rețete, de exemplu pentru reumatism, care este brusturele, care este unul dintre cele mai bune, să zicem așa, plante. De exemplu la umflături, la puroi, dacă cineva are puseuri sau, mă rog, sunt foarte bune. Dar acum o să fac și crema aceasta care se face, deci este foarte simplă, oricine poate să facă. Într-o cratiță se pune apă, cam atâta, după aceea se pune altă crăticioară mică, se spală frunzele frumos, se rup cu mâinile ca să nu se oxideze, se pune peste ele ulei de măsline, le fierbe 40 de minute în acea apă în dunți, adică la mare, cum ar veni. După 40 de minute pune, așa, ca cât este mâna, ceară. Deci așa, bucată de ceară. Le lase până se topește, le pune recipiente și pentru reumatism este cel mai bun și pentru oase, pentru persoanele care au probleme cu gonaltoza, coxaltoza, artrită. Pur și simplu. Da, da. Toate aceste, să zicem, patologii degenerative din cauza reumatismului, din, na, pentru că și la o vârstă. Sau, de exemplu, of, cam și emoții. Păi eu aproape că am terminat. Acum da. Te-a apucat emoțiile. Acum, la sfârșit m-a păi apucat emoțiile. Păi de ce emoțiile? Așa ceva? Mai zile niște rețete importante pentru... Păi rețete mai am. Am făcut o rețetă și mi-am dat seama mai târziu de psoriazis. Uite, dar interesant. Dar este calapărul. Și calapărul mi-au dispărut. Pentru că avem melci care ne mănâncă. Calapărul se cheamă asta, planta. Calapăr, exact așa se cheamă. Dacă cineva cumva are calapăr, să-mi aducă calapăr să pot să... Și pentru ce că este faci o... pentru psoriazis? Păi tot așa, ulei de pelin, ulei de presat la rece de olive, de măsline. Ai stat în Italia, că ai niște... Nu, fără să-mi dau seama. Așa. Ulei de măsline... calapăr și leuștean. Și toate acestea se fac exact cum s-a făcut cealaltă. Și este foarte bun pentru psoriazis. Cine vrea poate să pună și mentă, că menta e un pic psoriazisul, poate să și... Da. Dar ce s-a întâmplat? Unele doamne s-au vindecat și altele doamne nu s-au vindecat. Și m-am întrebat de ce. De ce nu și-a dat? N-a uzat. Păi zic așa, atunci cum vrei să te vindeci? Deci aici e dilema. Persoanele care o să cumpere sau trebuie să se țină de tratament. De orice tratament este dat. Da, corect. Deci dacă nu se ține de tratament, nu dă rezultate. Ce rugăciuni faci tu? Rugăciunile pe care le facem și noi sau în urma experienței ai niște rugăciuni speciale? Păi cea mai frumoasă rugăciune e să te rogi tot timpul. În orice moment, indiferent că lucrezi, indiferent că nu lucrezi, te zici, Doamne, Doamne, ajută-mă, Doamne, iartă-mă, Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă pe mine. În tot momentul. E cea mai frumoasă rugăciune. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătoasă. Când stau aici singură, asta fac. Mă rog, ascult păsărelele, mă uit în jurul meu, din când în când mai trece câte o păsărică pe lângă mine sau vântul acesta frumos care este, mai îmi vine câte o rețetă în minte și uite așa, toată ziua mă rog. Între timp, ce să zic, mai citesc Saltirea Maicii Domnului, Saltirea lui David, Psalmii, care sunt cei mai buni. De cred că e cea mai frumoasă rugăciune e rugăciunea din suflet. Indiferent cum te rogi și unde te rogi și când poți să te rogi. Când tu simți să faci lucrul acela, deci e cel mai frumos lucru. Că degeaba mă duc să stau în genunchi o lună de zile, când mintea nu mi este acolo. O să stau un minut și în acel minut Dumnezeu să fie cu mine și să fiu întru totul, să mă dedic. Care crezi că e cel mai mare păcat al omului? Este o întrebare un pic cam... Grea. Am zis să-ți dau greu la final. Nu cred că pot să răspund la această întrebare. Pentru că poate fi un păcat sau poate nu fi un păcat. De exemplu, Domnul Iisus Hristos, când a venit pe pământ, s-a răstignit pentru noi
ca să nu mai avem păcate. Și atunci cel mai mare păcat poate să fie cel mai mic. Sau cel mai mic poate să fie și cel mai mare. Depinde când cum îl faci, cu gândul, cu fapta, cu vorba, cu știință, cu neștiință. Tot ce-l faci cu știință poate să fie un mare păcat. Ce-l faci din neștiință s-ar putea să fie un pic iertat. Dar și acela din neștiință cândva o să fie adus la cunoștință și la... Deci cel mai mare păcat n-aș putea să spun. Dar cel mai mare binecuvântare sau cel mai frumos lucru sau bun lucru pe care putem cea face? Cea mai mare binecuvântare este să te trezești în fiecare zi și să mulțumești lui Dumnezeu pentru că ți-a mai dăruit o zi, pentru că îi mai vezi pe cei dragi. Pentru că tu existi pe acest pământ. Mulțumesc foarte mult!